Bun, în continuarea periplului nostru prin Playa de Palma, vom vorbi în continuare despre ce anume face această locație să fie atât de atractivă pentru turiști și cum reușește o locație de această mărime să funcționeze din punct de vedere economic în majoritatea timpului. Noi am fost aici undeva la începutul lunii februarie, când am venit prima dată în Mallorca, în căutare de apartamente. Am încercat și această zonă, ne-a fost aproape imposibil, dar apoi am înțeles și de ce ne-a fost aproape imposibil. La începutul lunii februarie, lumea începând deja să fie interesată de petrecerea vacanței și a timpului liber în această locație. Ei bine, principala particularitate a locației Playa de Palma, Can Pastia, pe lângă faptul că este extrem de aproape de aeroport, este faptul că posedă niște piste de biciclete uriașe. Există câteva firme extrem de mari, răspândite în Can Pastia și în Playa de Palma, firme care vând și aduc în Mallorca cu succes câteva zeci de mii de turiști. Doar în hotelul în care eu lucrez și activez, anul trecut, au o singură firmă care se ocupă cu acest tip de turism, a reușit să aducă în jur de 5.000 de clienți. Din februarie, de când s-a deschis hotelul, până în iulie, când a început căldura cu adevărat. Deci martie, aprilie, mai, iunie, iulie, aproape 5 luni, au adus aproape 5.000 de turiști. 5.000 de turiști care au avut parte de cazare, de mâncare, de plimbare cu bicicletele, de o vacanță de neuitat. Plajele sunt întinse, sunt extrem de frumoase, apa este extrem de curată și extrem de primitoare cu copiii. Ce e de reținut în momentul în care vin Can Pastia? Este extrem de aglomerat, în primul rând. În al doilea rând, vor fi, în funcție de perioada în care le să vii, extraordinar de multe biciclete. Hotelurile, pensiunile, apartamentele private, care sunt de ordinul miilor, sunt practic sufocate. Deci, dacă te deranjează prezența bicicletelor, nu este tocmai locul în care să vii. Altă particularitate, aici se ajunge extrem, extrem de ușor de la aeroport. Există o linie expres, și anume A2, care se ia din fața aeroportului și care te lasă fix aici, în Can Pastia. Transportul în comun în toată Playa de Palma este extrem de bine dezvoltat, existând multiple linii de autobuz care te cară practic în orice colț al locației Playa de Palma. Pentru alte locații de pe insulă ești nevoit să mergi în Palma, în capitală. Apropo de Palma, altă particularitate care face ca această stațiune să fie extrem de atractivă pentru turiști este apropierea de capitală. De aici până în capitală vei face cu o mașină închiriată în jur de 10 minute, iar cu transportul în comun în jur de 25-30 de minute, în funcție de ciclicitate și de cât de repede acesta reușește să ajungă. Transportul public este extrem de bine dezvoltat, biletele se cumpără din autobuz, iar prețul acestor bilete este de 2 euro de persoană, deocamdată. Pentru rezidenți, transportul public este încă gratuit. Pot să spun cu mândrie că mă număr dintre cei care beneficiază de transport public gratuit, deși nu știu cât vom putea continua să beneficiem de acest aspect. Undeva acolo în depărtare se vede deja cealaltă parte, celălalt capăt al stațiunii
Playa de Palma, ca să spun așa, și anume Arenal. Vom merge și în Arenal, unde vom filma și vom încerca să vedem care sunt atuurile și care sunt minusurile zonei. Deci, ce este de reținut? 1. Locația este extrem de apropiată de aeroport. 2. Există extraordinar de mare diversitate de turiști. 3. Numărul de turiști germani poate părea deranjat. La un moment dat veți vedea că sunt baruri unde se vorbește doar germană și sunt restaurante unde se vorbește și se servesc doar produse din această țară. Este oarecum deranjant, dar pe de altă parte, dacă vrei să-ți meargă afacerea, având în vedere că majoritatea turiștilor sunt din această țară, ei bine, ești nevoit cumva să faci fix ce trebuie pentru a oferi satisfacție turiștilor tăi. Turiștii germani sunt atât de prezenți în această locație, încât deja putem spune că s-a trecut cumva la celălalt nivel. Și anume, acestea au început să cumpere deja proprietăți. Este evident și este extrem de știut de către cei care locuiesc pe insulă că de locații precum Can Pastia și Arenal, mai exact Playa de Palma, nu prea te poți apropia cu în căutare de chirie fără o sumă serioasă de bani. Am un prieten care locuiește în această zonă, un prieten care este un pic mai bine dezvoltat financiar. Ei bine, stăpânii casei în care acesta locuiește cu chirie i-au impus să plătească anul întreg în avans. Dacă dorește să stea cu chirie. Acesta a acceptat, întrucât neavând mașină și lucrând în această locație, cumva i-a convenit. Nu știu dacă aș fi fost în stare să accept acest compromis, dar fiecare cu problema lui. Una peste alta este devenit. Plaja este extrem de frumoasă. Stațiunea este extrem de dezvoltată. Se ajunge extrem de ușor. Și după cum se poate vedea, lumea în vacanță se simte extrem, extrem, extrem de bine. Bun, în continuarea periplului nostru, mergem către mașină și ne deplasăm către El Arenal, așa cum se cheamă această bucată din Playa de Palma. O bucată în care veți vedea contrariul acestei zone. Adică dacă aici este liniște, este cât de cât ordine și cât de cât curățenie, vom ajunge în poate cel mai celebru punct din Palma de Mallorca, din punct de vedere al turiștilor, dar și cel mai colorat, ca să spun așa. Și când mă refer la colorat, nu mă refer la culoarea pielei cuiva, mă refer strict la diversitatea de nații și de culturi care reușesc să locuiască și să trăiască în acea locație. Bun. Ne vedem în Arenal în câteva momente.